Pentru că momentul upgrade-ului se apropie și totodată și turul studioului, vreau să documentăm pe canal cum arată PC-urile în vara anului 2024, iar la final o să vă zic și cât costă. În episodul de azi o să vorbim despre PC-ul de gaming, iar mâine o să apară încă un episod în care vom vorbi despre PC-ul de stream. De asemenea, la cererea abonaților o să vorbim și despre setup-ul audio sau setup-ul de camere sau setup-ul de lumini, astea toate în câte un episod separat, așa că poți să-mi spui în comentarii dacă vrei să vezi acele clipuri, iar dacă ești pasionat de tehnologie, nu uita să te abonezi și hai să începem! Cumpără jocurile tale preferate la un preț mai bun de pe G2A, link în descriere. Este PC-ul de gaming, adică cel din față, cel mai performant PC posibil? Ei bine, nu. Dar cel mai important este că pentru mine PC-ul ăsta e efectiv o bucurie, așa îl descriu, pentru că este un PC la care am muncit foarte mult, nu l-am făcut deodată, nu mi l-a făcut altcineva, l-am făcut eu, șurubel cu șurubel, cablu cu cablu și l-am făcut din punct de vedere estetic top, bineînțeles din punctul meu de vedere, pentru că gusturile nu se discută, sunt fel și fel de oameni cu fel și fel de preferințe, unora le plac PC-urile negre, altora le plac PC-urile albe, alții au, nu știu, poate o culoare preferată sau un anumit brand preferat și așa mai departe, dar pentru mine ce am aici este top. De ce am evitat mereu să zic cât costă PC-ul sau să calculez, de fapt pentru că nici nu am calculat cât costă PC-ul, deși aș fi putut să o fac până acum? Ei bine, am zis că cel mai ok este ca abonații care chiar sunt pasionați de componente și așa mai departe să calculeze ei aproximativ cam cât valorează PC-ul. Eu nu am dat toți banii pe PC, nu l-am făcut într-o zi, nu l-am făcut peste noapte, nu mi-au venit toate piesele, deși mi-ar fi plăcut, ar fi fost frumos să vină un colet mare de piese care valorează o grămadă de bani și să asamblez PC-ul. Ei bine, PC-ul ăsta a fost făcut așa treptat, din upgrade în upgrade și așa mai departe, de-aia nici eu nu știu exact sau nu știam până să filmez clipul ăsta cât valorează, dar rămâneți până la final pentru asta. La ce folosesc PC-ul de gaming, care așa se numește el într-un setup de streaming cu două PC-uri, PC-ul de gaming și PC-ul de streaming? Ei bine, în momentul de față îl folosesc doar la gaming și atât, productivitate zero, nu mai lucrez absolut deloc pe PC-ul ăsta, nu mai fac niciun fel de editare video, Photoshop, Office, chestii, habar nu am absolut nimic, așa că de acum încolo PC-ul va fi focusat ca și build către gaming și atât, adică performanță maximă în jocuri. Pentru tot ce înseamnă post-producție, preproducție, muncă, treburi de office și așa mai departe, mă scuzați pentru vecinii cu bormașina, folosesc laptopul și laptopul îl folosesc pentru că performanța este amazing pe el, totodată sistemul de operare este mult mai stabil și a treia chestie, pot să am totul pe un laptop, adică laptopul împreună cu un SSD extern pot să-l bag într-un rucsac și să lucrez de oriunde dacă este nevoie, ceea ce este mult mai ok din punctul meu de vedere. Și să nu mai zic de display, că mi-am notat despre display, da, display-ul nu are nicio legătură cu monitoarele care sunt acum pe piață la un buget rezonabil, deci ce văd pe ecranul de la laptop este mult mai ok atunci când fac editare. În fine, hai să începem dinspre exterior către interior cu componentele și să vă zic de ce le-am ales. Carcasa pe care am ales-o este un Lian Li O11D White, pentru că ea vine și pe negru și este prima carcasă sub forma aceasta sau cu designul acesta produsă de oamenii de la Lian Li. O carcasă pe care mi-am dorit-o foarte mult pentru că arată foarte bine, îmi place extraordinar de mult cum arată, cum este construită, calitatea ei, nu doar și cum arată, că mai sunt carcase care arată bine, dar calitatea probabil că poate lasă de dorit, adică, nu știu, mai sunt și carcase în care, nu știu, ai băga mâna să schimbi o piesă și ai ieșit tăiat la mână. Știți și voi dacă asamblați PC-uri cum sunt carcasele cheap, dar nu este o carcasă scumpă comparativ cu ce este acum pe piață, că am văzut și carcase de se duc în 2000 de lei. What? Aveți reducere la orice comandă pe PC Garage cu codul OneFlash, adică fix numele canalului. Era o carcasă rară pe care nu prea o vedeai prin România. Între timp a devenit foarte populară atât în afară cât și pe la noi, s-au umplut de carcasele astea și totodată au început să fie copiate și etc. Dar pe scurt am ales carcasa pentru design, temă de culori, forma ei ca și șasiu, adică unde e pusă sursa și așa mai departe, și totodată Airflow e o carcasă care e foarte ok pe Airflow dacă îl faci cum trebuie. Și bineînțeles că la Airflow mai ai și de pierdut atunci când
pui puțin accentul și pe design, pentru că dacă aș fi vrut performanță maximă, mergeam pe ventilatoare Noctua, dar după aia era un PC maro cu alb, cu negru și cu argintiu și nu arăta cum trebuie. Sursa pe care am ales-o este de la Seasonic, sunt mare fan Seasonic. Seasonic face componentele electronice sau, mă rog, plăcile din interiorul surselor de la alți producători, sau cel puțin asta făcea în trecut. Este o firmă foarte bună, face niște surse mega țapene, mega ok, cu protecții foarte bune, nu zgomotoase, mă rog, surse foarte ok. Și sursa o știți din unboxing-ul pe care l-am făcut pe canal în trecut, ce este un Seasonic Vertex 1200W White. Da, așa se numește, uitați-vă numele, full modular, cabluri albe și, bineînțeles, ATX 3.0, adică PC-ul este pregătit să primească o placă video Blanao. Ventilatoarele folosite sunt Corsair LL120, sunt 12 ventilatoare în total în carcasă, dintre care 9 sunt aceste LL-uri pe care le-am ales fiindcă arată foarte bine iluminarea pe ele, cel puțin atunci erau din punct de vedere al designului cele mai mișto ventilatoare. Arată bine pentru că nu au hotspot-uri, deci nu se văd individual prin plasticul ăla LED-urile, se vede foarte uniform culoarea și animațiile arată bine, dar nu le mai folosesc pentru că atunci când filmezi, dacă vrei să dai un cut, după aia se vede nasol. Și 3 ventilatoare, cele de sus de tot care nu prea se văd, sunt de la Cooler și am ales să fac push-pull pentru o răcire și mai bună. În interior ascuns se află un hub USB intern de la NZXT care permite conectarea tuturor controllerelor și este foarte important să fie în carcasă, dar nu cred că o să vi-l arăt pentru că nu prea am cum să trag cadre cu el fără să dezasamblez calculatorul. Placa de bază este un Asus X670E liniuță E, o placă de bază pe care am ales-o nu neapărat după design, mi-aș fi dorit o placă de bază albă, dar am ales-o ca raport calitate-preț, ca să zic așa. Și ce oferă placa de bază? Pentru că plăcile de bază sunt cam scumpe în ziua de azi, adică pot și să sară lejer de 4.000 de lei. Vedeți PC-ul premium al lui Dani, pe care l-am prezentat pe canal, dar da, nici nu cred că există prea multe opțiuni pe alb pentru AMD și asta a fost o placă de bază pe care am considerat-o ok. Am vrut neapărat, atenție, am vrut Asus, deci puteam să merg un pic mai jos ca și bani cu 1 GB, dar n-am mai vrut să am de-a face cu aplicațiile alea de la Gigabyte care zici că sunt făcute la ora de tic. Ca și memorie RAM am folosit un set de G-Skill Trident Z Neo, adică ăia pentru AMD, la 6000 de MHz, cele 30, adică sweet spot-ul pentru AMD, nu frecvență mai mare decât trebuie și totuși o latență foarte bună și bineînțeles un DDR5, că cred că nu am zis, dar pentru gaming sunt suficienți, ca asta mă întrebam și eu, oare o să-mi ajungă 32 de giga? Da, sunt suficienți, probabil că la următorul upgrade PC-ul va primi 64, că na, dar sunt suficienți, 32 în ziua de azi. Procesorul ales este un 7950X Ryzen 9 de la AMD, seria 7000, și l-am ales pentru că este foarte bun pentru gaming, cel puțin pentru ce fac eu sunt foarte mulțumit. Se putea și mai bine, dar nu a lansat Intel ce trebuie, când trebuie, și atunci am zis că îl iau și la un moment dat o să-l mut în PC-ul de stream. De asta am ales procesorul ăsta, dar sunt mulțumit de el în afară de instabilitățile tipice care se găsesc pe plăcile de bază AMD și probleme cu microfrizuri și așa mai departe, dar na, trecem peste. Răcirea procesorului este făcută de un Corsair H150i LCD XT pe alb, are Ditama LCD-ul care este la o calitate foarte bună și mi-a plăcut foarte mult chestia asta. Este, da, un moft clar, dar arată foarte bine și totodată mi-a plăcut că este pătrat cu colțurile rotunjite, deci oarecum respectă tema mea de grafică de pe canal, atât de pe live-uri cât și din videoclipuri, și arată foarte mișto, nu știu, mi-a plăcut mult și totodată e și suficient de performant și nu e extrem de zgomotos, oricum e un PC zgomotos, deci na. SSD-ul este un M2 Samsung 990 Pro de 2 TB și atât, nu mai am alt SSD în PC-ul ăsta, este doar cel cu C-ul, cu sistemul de operare, iar D-ul îl accesez prin rețea din celălalt PC. Extensiile pentru toate cablurile din carcasă sunt de la Cable Mod și este un set de pe Shop for PC, mi se pare că se numește Cable Mod Pro
sau ceva de genul ăsta, sunt un pic mai groase, arată foarte bine, arată ca niște macaroane și dacă stai să le bibilești, mamă, arată demențial și le-am vrut pe alb ca să fie totul cât mai clean. Suportul pentru placa video este de la Phanteks, nu este de la Lian Li, pentru că cel de la Lian Li s-ar fi îndoit, adică nu știu, mi s-a părut construit destul de slab, ca și tablă mă refer, ca și suport oferit plăcii video nu era atât de eficient, iar ăsta de la Phanteks este ceva mai bun și era recomandat de foarte mulți oameni pe Reddit și pe ăsta a mers. Totodată are un riser sau o extensie de PCI Express 4.0, nu 3.0, ceea ce e super ok. Și aici am și un funny story, dar pe ăsta o să vi-l povestesc în clipul de mâine cu PC-ul de stream. Iar placa video este un RTX 4000, mi-aș fi dorit eu, 3090 Strix White de la Asus, pentru că știți experiențele mele și ce v-am tot povestit în trecut cu plăcile Strix. Eu sunt foarte mulțumit de ele, deși am tot auzit că este un drop destul de mare în calitate la componentele Asus pentru ultimele generații de componente, ca să zic așa, și îmi cam pare rău. Sper că sunt doar niște cazuri particulare, deși mă îndoiesc. Ce pot să zic? 4090 mi l-aș fi luat tot Strix, tot White, asta mi-aș fi dorit, doar că am decis să aștept pentru 5090. Acum, dacă o să mă răzgândesc între timp și o să apară un 4090, cu siguranță o să aflați, pentru că o să vorbim despre asta pe canal. Totodată un trick, dacă vrei să afli mereu, la orice oră, care sunt componentele de acum, de la mine, din ambele PC-uri, este o pagină în descriere care e prezentă în orice descriere, de la orice video și chiar și în descrierea canalului, unde este lista cu componente pe care eu o actualizez constant. De fiecare dată când îmi iau ceva, merg în tabelă acolo și înlocuiesc componentele și practic mereu poți să afli ce componente am și nu doar în PC-uri, ci și prin setup, cele mai importante, ca să zic așa, lumini, camere, microfon și nu știu, cu ce filmez, motovloguri, ce telefon am, chestii de genul ăsta. Acum, ce pot să zic după ce am prezentat toate componentele e că îmi pare rău că nu i-am pus acestui PC un nume de build, pentru că am realizat acum când scriam clipurile astea că totuși PC-urile astea sunt niște build-uri care evoluează constant. Ele nu prea s-au schimbat din punct de vedere al exteriorului, poate, de când am luat carcasele astea, dar în interior s-au tot schimbat chestii, au venit îmbunătățiri, bibileli, am schimbat cabluri, am schimbat SSD-uri, poate chestii care nu se văd și așa mai departe, așa că o să vă rog pe voi să mă ajutați cu un nume pentru build-ul ăsta. Și dacă găsim ceva interesant, poate nu o să-i mai zic G-liniuță PC, care vine de la Gaming PC, că așa le-am eu trecute cam peste tot. Și o să, nu știu, putem să-i zicem și noi altfel, Tom și Jerry. Și că tot am vorbit despre upgrade mai devreme, nu știu cum va arăta viitorul upgrade exact pentru PC-ul ăsta, pentru că nu știm niciodată ce fac marii producători de componente și ce ne pregătesc. S-ar putea ca Intel, nu știu, să dea kicks, adică să lanseze ceva ce nu este conform așteptărilor mele și poate AMD să scoată un procesor atât de mișto încât să vreau să rămân pe AMD, deși mă îndoiesc, pentru că mereu am zis că pentru gaming Intel e ce trebuie, iar pentru un PC de stream, într-adevăr, AMD-ul e baza, cel puțin în momentul de față, cam așa mi se pare mie, având în vedere cum trebuie să optimizezi un PC de stream, dar mă rog, asta e o discuție pentru clipul următor. Dar ce voiam să zic e că există și șanse, într-adevăr, foarte mici, ca în PC-ul ăsta să vină tot un AMD. Nu știu. Iar acum, cât ar fi costat PC-ul ăsta dacă l-asamblam într-o zi de la zero? Sincer, mai bine nu calculam, că e scary rău de tot, dar știu că toți vreți să aflați asta, așa că înainte să filmez clipul ăsta am stat și am calculat piesă cu piesă, am și uitat de suportul pentru placa video pe care nu îl adunasem și ăla mai era încă vreo 400 de lei, iar calculul corect, după ce adunăm și suportul de placă video și rotunjit, dă undeva la 27.000 de lei. Da, n-aș fi dat ever banii ăștia toți deodată pe un PC, vă rog să mă credeți, deci n-ai cum. E foarte mult, acum nu vreau să se înțeleagă că e vreo laudă sau ceva de genul ăsta, că de-aia am și scos de peste tot prețuri și așa mai departe, nu e genul meu să mă laud, dar am zis să calculez, să vă răspund la întrebare și să facem și puțin clickbait. Așa YouTube în ziua de azi, fără clickbait nu merge. Mă rog, și acum îți dai seama cam cât de scumpe au devenit piesele pentru PC-uri în general, așa că îți reamintesc că ai reducere la absolut orice comandă pe PC Garage cu codul ANFLASH, adică fix numele canalului și îți poți scoate transportul sau măcar un cico, așa că profită de el la maxim.